Ce anume putem face pentru a ne bucura pentru ceilalți? Orice. De la ridicatul mâinii la gol, unii, știu orice. Nu vă oprește nimic să fiți oameni bucuroși. Știți că eu sunt chiar foarte speriat de ideea asta că lumea caută să se întristeze mai mult decât să se bucure. Suntem serioși. Te duci la câte o emisiune, nu spun la ce televiziune, că de data asta nu-i Trinitasul. Te duci acolo, stai cu minte, toți așteaptă, nu, ce așteaptă de la un popă? Eu zic că, părinte, cât mai acru, așa, o lămâie antropologică acolo. Ori modul nostru de dialogare e bucuria. A te bucura nu înseamnă teclizie. Să știți că pe mine nu mă bucură când ei spun că eu, bucurându-vă pe dumneavoastră, sunt bufonul bisericii. Eu știu foarte bine locul în biserică. Încă nu mi-au crescut clopoței pe cap. Dar atrag, trebuie să înțelegem că uneori lucrurile trebuie spuse altfel decât ne-am învățat să le tăcem. Că tăcem cum vorbim. Toată lumea crede că suntem deștepți, că strângem dinții. Nu-i adevărat? Ori ca să-i bucurați pe ceilalți, trebuie să vorbiți pur și simplu, trebuie să vorbiți celorlalți despre modul în care reușiți să-i însoțiți în clipa aceea.